Cultivarea căpșunilor este considerată una dintre cele mai ușoare culturi, deoarece nu necesită operațiuni complicate de îngrijire. Căpșunii se pot pune în două sezoane, primăvara și toamna. Primăvara de la sfârșitul lui martie până în aprilie, iar toamna din septembrie până în jurul datei de 15 octombrie. În funcție de soi, aceștia pot rodi o dată sau de 2 ori pe an. Pentru că această cultură este una iubitoare de soare, având nevoie de cel puțin 7 ore cu soare pe zi, vom amplasa cultura într-un loc în care să beneficieze de soare din plin. Este interesant și faptul că cu cât plantele primesc mai mult soare, cu atât și fructul acestora devine mai dulce și aromat. Cele mai bune plante premergătoare căpșunilor sunt varza și morcovii. Iar atunci când plantăm răsadul, trebuie să ne asigurăm că solul este unul fertil. Pentru plantarea căpșunilor, gropile se sapă la o adâncime de 15 cm, în funcție de cât de lungă este rădăcina plantei. Distanța între rânduri este de 60 de cm, iar distanța între plantele aflate pe același rând este între 20-25 de centimetri. Când afară este soare, iar vremea este uscată, se va evita pe cât posibil plantarea căpșunilor pentru a reduce la minimum pierderea de apă prin evaporare. Perioada potrivită ar fi atunci când afară este înnorat, iar solul este umed. După plantare, udați bine căpșunile și pentru a menține umiditatea, puteți chiar să mulțiți solul cu paie. Un sol cu umiditate uniformă facilitează formarea rădăcinilor la plantele mai tinere. În continuare, vom vorbi și despre operațiunile necesare acestei culturi. Cea mai importantă, fertilizarea, trebuie făcută pe toată perioada de vegetație pentru că asigură o calitate ridicată a producției de căpșuni. Se poate aplica un fertilizant pe bază de azot, potasiu și magneziu în părți egale. Totodată, pentru că plantele sunt iubitoare de apă, irigarea este și ea o operațiune foarte importantă. Fie că faceți irigarea manuală sau o irigare prin picurare, plantele trebuie să fie în permanență asigurate cu necesarul de apă. Cât despre înmulțirea căpșunilor, aceasta este o operațiune destul de ușoară. Căpșunii se înmulțesc prin intermediul lăstarilor, cu condiția ca planta să fie matură și sănătoasă. De asemenea, înmulțirea căpșunilor se mai poate realiza și prin semințe.